Mănăstirea Almaș. Almaș este o mănăstire ortodoxă de călugări situată în Valea Pârâului Almaș, în satul Almaș, comuna Gârcina, la circa 12 km nord-vest de municipiul Piatra Neamț. Ctitorii mănăstirii sunt considerați a fi Vasile și Maria Almaș, ciobani din zona țării Hațegului, care s-au refugiat din Transilvania în aceste locuri moldave din cauza persecuțiilor religioase ale maghiarilor împotriva românilor ortodoxi. Pe turnul Cloponiță, deasupra porții de intrare, vedem icoana Acoperământul Maicii Domnului. Cu ajutorul localnicilor, în anul 1659, familia Almaș înalță aici un paraclis de lemn, probabil pe locul unei mai vechi betre monahale, datând din secolul XV. Acel paraclis avea hramul Sfântul Nicolae, iar icoanele mari și iconostasul erau cele aduse de la biserica din satul de unde au plecat ctitorii. Acestea se găsesc acum în muzeul mănăstirii. Vedem biserica mare a mănăstirii, construită în mai multe etape și încununată cu 3 turle. Revedem dinspre interiorul incintei turnul Cloponiță, decorat cu icoana Maicii Domnului Oranta, rugătoarea, după care vom face un tur al mănăstirii. Dintre vechile clădiri se mai păstrează turnul Cloponiță și o veche casă țărănească, unde se află paraclisul Sfântul Nicolae, construit în anul 1725. În spate se zărește turla acestui paraclis, iar lângă noi, casa monahală, ridicată în anii 1992-2000. Din colțul opus al incintei vedem livada mănăstirii, vechi case tradiționale, paraclisul Sfântul Nicolae. Între paraclis și biserică sunt 2 mici construcții din lemn. În spate se zărește casa monahală. Biserica are formă de cruce, de o parte și de alta a altarului, fiind 2 pridvoare folosite ca proscomidiar și diaconicon, veșmântar. În spate este paraclisul Sfântul Nicolae, iar lângă noi lumânărarul și un magazin bisericesc. Nu mult timp după ridicarea vechiului schit, acesta este distrus de tătari. Biserica a fost refăcută în anul 1715 și schitul a funcționat până în 1821, când a fost jefuit de eteriști. Călugării au fost torturați și alungați, motivul fiind faptul că slujbele nu se țineau în limba greacă, așa cum era obiceiul în perioada fanariotă. Tot în anul 1821, familia logofotului Balș a construit în piatră actuala biserica mănăstirii și care a primit hramul Duminica Tuturor Sfinților. Noul schit din 1821 a fost populat cu obște de maici. Vedem biserica din 1821, completată în timp cu pronaos și pridvor. Intrarea în biserică a fost recent decorată cu frumoase picturi în mozaic. Intrăm în interiorul bisericii, la început în pridvor, apoi în pronaos, acesta fiind separat de naos prin coloane și o arcadă. Din vremea când schitul era populat cu obște de maici, a rămas amintirea ieroschimonahului Nectarie, care timp de 30 de ani, 1882-1912, a fost singur slujitor, sfetnic și părinte duhovnicesc al lăcașului monahal, care număra până la 40 de călugărițe. Urmarea nefastului decret comunist numărul 410 din 1959, schitul Almaș a fost închis. În anul 1987, Almașul a fost reînființat ca schit de monahi, subordonat mănăstirii Horaița. După căderea comunismului, în anul 1990, schitul a fost ridicat la rangul de mănăstire. În perioada 1988-1995, biserica mănăstirii a fost pictată în frescă, fiind resfințită în 1995 de către înalt preasfințitul mitropolit Daniel, viitorul patriarh al Bisericii Ortodoxe Române. Pictura de pe peretele vestic al pronaosului redă hramul bisericii, Duminica Tuturor Sfinților, prăznuit în prima duminică după Rusalii și închinat tuturor sfinților știuți și neștiuți. De remarcat faptul că duminica imediat următoare este Duminica Sfinților Români. De asemenea, cu ocazia resfințirii din 1995, biserica a primit și un nou hram, Acoperământul Maicii Domnului. După ce am văzut și altarul bisericii, vom trece la cel mai de preț odor al mănăstirii, și anume icoana făcătoare de minune a Sfintei Ana, în brațe cu Fecioara Maria, amplasată în partea stângă a iconostasului. Nu se cunoaște pictorul acestei icoane, dar ea și-a dovedit puterea încă de la invazia eteriștilor în 1821, când nu a putut fi urnită din loc. Icoana Sfintei Ana de la Mănăstirea Almaș a săvârșit până astăzi nenumărate minuni, inclusiv vindecări miraculoase, multe dintre ele fiind menționate în cronica mănăstirii.